Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Eu sunt Nina și mă bucur tare mult să vă am alături. Azi voi face o lectură generală atemporală, așa că dacă aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, trebuie să vă reamintesc că sunteți stăpânii propriei voastre vieți și voi vă construiți propriul viitor. Așa că luați decât acele informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Cum de asemenea puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi Luna, Venus sau Ascendentul și de unde voi puteți obține mesaje, sfaturi și informații importante pentru voi. Așa că, dragilor, haideți să vedem cu ce energie sau în ce energie vă aflați. Haideți să vedem. Și avem protejează-ți ceea ce iubești și ai nevoie de noi strategii. Bun, dragii mei, haideți să le luăm pe rând. Protejează ceea ce iubești, este responsabilitatea și obligația ta. Se pare că unii dintre voi sunteți într-o perioadă de evaluare, de o gândire destul de profundă și de cu o intuiție destul de puternică și un simț de observație foarte bun. E posibil să fie observat anumite lucruri care să-ți fie atras atenția și în acest fel să îți dai seama că trebuie să protejezi ceea ce tu iubești, ceea ce ție ți este drag, dar nu neapărat, e ca un fel de datorie, da? Ca un fel de responsabilitate, poate să fie referitor, nu știu, poate la perechea voastră, la familia voastră restrânsă, da? Copiii voștri, poate, da? Sau poate chiar și familia un pic mai mare. Cum de asemenea, aici vedem și un cățeluș, da, nu știu dacă îl vedeți, e și un cățeluș, e posibil chiar să fie legat și de vreun animăluț de companie. Dar este o energie de protecție, simțiți nevoia de a proteja. Și mai avem o carte care ne vorbește de a folosi noi strategii pentru a găsi acel drum către dragoste și către fericire. A folosi noi strategii, aș spune că cumva, cum bine am văzut, ți-ai dat seama de ceva și ți-ai dat seama că poate această situație implică mai multe persoane și atunci trebuie să folosești o strategie total diferită de abordare și în felul ăsta să obții ceea ce pentru tine este important. Da, poate ar trebui, nu știu, să încerci să găsești variante poate mai puțin directe, da? Cert este că sau poate ar trebui să găsești acea strategie destul de spontană, care să nu poate să fie, cum să zic eu, vizibilă, direct, într-un mod direct. Da? O strategie mai isteață, mai un procedeu la care probabil să nu se aștepte nimeni. Da? Bun, haideți să vedem cum stați, ce o să fie în perioada următoare de când urmăriți această lectură pe partea asta profesională. Da, înainte de a începe, a căzut o carte și avem represiune. Dragilor, sunteți foarte încărcați de prea multe lucruri dintr-o dată.
vreți să rezolvați prea multe lucruri dintr-o dată. Tocmai pentru că probabil vreți să protejați ceea ce iubiți și tocmai de aceea apare și această sugestie de a încerca ceva altceva, o nouă strategie, a folosi alte criterii sau a încerca să dai toate aceste responsabilități care au căzut pe capul tău cumva, ori să le iei pe rând, ori să, cum să zic eu, să le mai dai și altora, că vorbim de viața profesională, că vorbim de viața familiară. E prea mult. Ceva care efectiv te presează prea mult. Bun, haideți să vedem ce ne spune pe partea asta a muncii. Și avem participare, cumva depinzi de ceva din trecut. Dragilor, vreți pe partea asta profesională, cumva aveți oarece stabilitate, dar ceva din trecut totuși nu vă dă pace. Nu vă dă pace. Este o părere de rău posibil pe care o aveți și care e relaționată cu trecutul din punctul ăsta de vedere profesional. Iar trebuie să vă spun un lucru. Nu o să vă mai intereseze, pur și simplu. Deci nu o să vă mai intereseze. O stabilitate din punct de vedere profesional o veți avea. Ce pot eu să vă spun? Că efectiv gurile rele, bârfele de pe la muncă, invidiile, tot ce poate fi mai rău când lumea toacă așa mărunt, efectiv vă veți canaliza, veți avea tăria și forța și poate din această cauză avem și această nouă strategie pe care o veți folosi. De ce? Pentru că efectiv veți ignora. Cred că e cea mai bună strategie. Ignoranța este și cea mai supărătoare, dar și cea mai bună, de multe ori cea mai bună cale, cea mai sănătoasă în anumite situații. Așa că chiar dacă sunteți un pic e ceva din trecut la nivel profesional care nu vă dă pace, da? Dar veți reuși cumva să găsiți această modalitate de a vă separa cumva de restul lumii, de a vă concentra mai mult la voi decât la cei în jurul vostru. Da? Și în felul ăsta evitați poate conflicte, evitați poate lucruri care oricum v-ar face rău și energia aceasta este una cu o încărcătură foarte mare. Haideți să vedem cu bănuții situația materială pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă, te rog. Dragilor, cu bănuții în următoarea perioadă se pare că veți fi într-o plină acțiune, așa, sunteți foarte energici și foarte hotărâți. Veți lua o decizie care vă va ajuta să vindecați o situație materială. Și este nu întâmplător să întâmplă acest lucru. Aici, după cum bine vedem, avem o floare de lotus. Voi ține așa ca să se vadă. Avem o floare de lotus și două mâini care vindecă atât partea mentală cât și partea interioară, da? Dar cu ajutorul acestei flori de lotus. Floarea de lotus e o simbolistică foarte importantă, mai ales în budism, și ne vorbește foarte mult de acea putere interioară de a te ridica de jos. După cum bine știm, floarea de lotus răsare din mâlul lacurilor, din acel întuneric,
da? Și răsare și urcă până când ajunge la suprafață și vedem acea floare minunată care ne atrage atenția cu mare drag. Ei, cam așa, totul pleacă din interior și se pare că voi, dragilor, dacă reușiți să vă canalizați și să vă detașați de tot ce se întâmplă în jurul vostru rău, de toate energiile alea negative care de multe ori când zici că ai scăpat de una mai vine alta și tot așa, dacă reușiți și veți ignora pur și simplu ce se întâmplă în jurul vostru în așa fel încât să vă canalizați pe ceea ce vă doriți voi cu adevărat, atunci veți reuși să vindecați. Da, vă veți vindeca atât mental cât și trupește. O decizie importantă legată de o situație materială pe care o veți lua în, cum să spun eu, va fi o decizie bună, sunteți hotărâți cu, aici avem jocul, sunteți hotărâți să o faceți, da? Să schimbați ceva în viața voastră. Și eu aș mai spune un lucru, veți descoperi ceva important pe planul ăsta material care vă va ajuta să luați decizia care trebuie și în felul ăsta să rezolvați o situație legată de bani, o situație legată de partea asta financiară. Bun, haideți să vedem cu dragostea cum stați în următoarea perioadă, dragilor. Cum stă cu dragostea, dragii mei din Berbec? Ce frumos, ce frumos, ce frumos. Haideți să vedem. Încă o carte, te rog. Încă un mesaj, te rog. Foarte interesant, dragilor. Pe partea dragostei avem o plenitudine. Și este foarte interesant că veți avea, cum să spun eu, pentru unii pot să fie noi începuturi în ceea ce privește dragostea, în care în sfârșit veți căuta să aveți în relație sau poate chiar în viața voastră, chiar și pentru cei singuri, acea armonie care vă lipsește, poate, în acest moment. Cert este că am un as de monede care ne vorbește despre conexiune. O conexiune bună, o conexiune care îți dă plenitudine, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație. Este pentru unii dintre voi, aș spune că situația în care vă aflați în acest moment nu vă este total nouă. Și când mă refer la situație, mă refer la toată situația, la viață în general. Dar se pare că ați reușit să treceți de fiecare dată peste. Pentru cei care sunteți într-o pereche. Cei care sunteți singuri, ar trebui să fiți dispuși să faceți schimbări. De ce? Pentru că o nouă iubire e foarte aproape de voi. Așa că să nu vă pierdeți optimismul și să fiți dispuși să faceți aceste schimbări. De asemenea, avem armonia și conștiința. Armonia ne vorbește foarte mult de unele lucruri prin care e posibil, mai ales cei care poate sunteți singuri, prin care voi ați trecut. Ați trecut poate prin infidelități, prin trădări, prin secrete, prin rupturi de relație. Dar în sfârșit vă veți găsi, lucrurile astea s-au dus, se vor duce dacă nu s-au dus. De ce? Pentru că vă veți regăsi pe voi. Veți găsi acea liniște și acea armonie de care voi aveți nevoie. Unii dintre voi aș putea spune chiar că au mari șanse în următoarea perioadă chiar să intre într-o relație foarte, foarte bună, cu sentimente reciproce.
și foarte sinceră. Avem conștiința care ne vorbește de adevăr, de claritate, de siguranța că ești pe un drum bun și că totul este corect. În felul ăsta veți începe poate un nou stil de viață, veți face un nou proiect de viață, cumva vei face ceva posibil care nu ai mai făcut până în prezent. Sau vei descoperi sentimente la persoana de lângă voi sau la o persoană nouă care poate intra în viața voastră pe care nu le-ați mai văzut până acum. Iar asta vă va aduce această armonie și veți scăpa de toată această represiune, veți scăpa de toate aceste greutăți care vă tot apasă în permanență. Ca și zodii, dragilor, ca să zicem ceva și de zodii, predomină foarte mult zodiile de apă, rac, pești, scorpion. Avem de asemenea avem zodia Taur și zodii de foc, berbec, la fel ca și voi, leu sau săgetător. Bun, dragilor, haideți să facem așa un mic șoc în care voi, nu l-am mai făcut de ceva vreme, în care voi vă gândiți la o persoană importantă din viața voastră și ce mesaj ar vrea să vă transmită această persoană, dar nu poate. Voi extrage 3 mesaje. În gândul vostru puteți să alegeți un număr de la 1 la 3 sau poate pur și simplu veți simți care este mesajul pentru voi. Așa că gândiți-vă la o persoană importantă pentru voi, la ce ar vrea să vă spună, dar nu are curaj. Sau poate nu mai poate să spună. Haideți să vedem mesaje de la cei dragi pentru dragii mei din zodia berbec. Și avem primul mesaj. Felul în care te-am tratat a fost greșit. Viața mea este o încurcătură în acest moment. Și al 3-lea mesaj. Nu pot veni către tine în acest moment. Acum voi alegeți, voi folosiți-vă intuiția și sunt sigură că veți ști care este mesajul pentru voi. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura de astăzi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, trebuie să vă mulțumesc tare mult pentru mesaje, pentru like-uri, pentru faptul că ați distribuit și în felul ăsta și pentru cei care v-ați abonat recent, mii de mulțumiri tuturor. În felul ăsta mărim această comunitate frumoasă a florilor de lotus și bineînțeles, fără ajutorul vostru, acest canal nu poate evolua. Așa că mii de mulțumiri și multă energie vă transmit înapoi, acea energie pozitivă pe care voi mi-o dați în momentul în care citesc comentariile voastre frumoase, în care văd că ne dezvoltăm, da, și suntem din ce în ce mai mulți. Așa că, dragilor, tot binele din lume, fie ca orice dorință să devină realitate și multă lumină, multă înțelegere și multă energie pozitivă. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!